Imaginați-vă o navă spațială de 60 de kilometri lungime, capabilă să transporte 2000 de oameni, îndreptându-se spre Proxima B, cea mai apropiată exoplanetă, aflată la puțin peste 4 ani lumină depărtare. Aceasta este Chrysalis, câștigătoarea competiției Hyperion, o așa numită navă generațională, deoarece călătoria ar dura între 250 și 400 de ani. Asta ar fi prima colonizare a stelelor. Știrea a explodat și în presa din România. Până și mama mi-a scris: domnule, este adevărat așa ceva? Lumea chiar a crezut că se va întâmpla în curând. Dar este așa. Pe hârtie, ideea asta să trimitem o navă cu coloniști către exoplaneta Proxima B pare promițătoare. La urma urmei, Proxima B este cea mai apropiată exoplanetă de noi, despre care știm că se află în zona locuibilă. Dar atenție, steaua gazdă, Proxima Centauri, deci steaua în jurul căreia orbitează exoplaneta Proxima B, nu este o stea obișnuită, este o stea pitică roșie, extrem de violentă, produce erupții solare, explozii ultraviolete și furtuni de raze X, care pot distruge atmosfera oricărei planete din apropiere. În plus, cel mai probabil, exoplaneta asta unde ar vrea să ajungă colonizatorii este și blocată gravitațional. Adică mișcarea în jurul axei sale este sincronă cu mișcarea orbitală. Asta face ca o parte a exoplanetei să fie orientată întotdeauna către stea. Deci avem o emisferă care se află în lumina eternă a stelei, iar cealaltă în întuneric permanent. Asta scade foarte mult șansele de a găsi o atmosferă normală, o atmosferă respirabilă, eventual bogată în oxigen. Pe deasupra, să ne mai aducem aminte, oxigenul pe Pământ a fost format chiar de viață, în miliarde de ani. Cu alte cuvinte, care este șansa să-l găsim pe acea exoplanetă intact, în așa fel încât coloniștii să poată respira? Cel mai probabil, după secole de călătorie, coloniștii ar descoperi fie o lume moartă, fie una ostilă vieții, așa cum e pe Terra, cu nucleotidele sale și precis, atenție, cele 20 de forme de aminoacizi. Astronauții ajuns acolo, mă tem că se vor simți condamnați la moarte. Să ne uităm acum puțin la navă. Chrysalis ar fi un cilindru masiv de 58 de kilometri lungime, cu o masă de 2,4 miliarde de tone. Ar putea găzdui, în teorie, 2400 de pasageri. Designul ăsta cilindric este ales special pentru a reduce coliziunile cu micrometeoriții. Totuși, la 5000 de kilometri pe secundă cât ar avea nava, chiar și impactul cu un firicel de praf produce daune ireparabile. Pe de altă parte, eu mă mai gândesc așa: menținerea unei nave etanșe timp de 400 de ani, să nu piardă oxigenul de acolo, este o iluzie. Expediția cu balonul arctic al lui Andre este o lecție. Dacă n-ați văzut, vedeți filmul pe Netflix. Acesta a pornit cu un balon cu hidrogen spre Polul Nord, crezând că va sta în aer 30 de zile. În realitate, hidrogenul s-a pierdut într-o zi și jumătate. Andre și colegii lui au murit. Părerea mea e că e puțin probabil ca o navă așa de mare să reziste etanșă perfect timp de secole. Că dacă atomii se pierd, călătorii sunt pierduți. Nu e ca pe Pământ, unde atomii sunt abundenți. Acolo te uiți la ei, îi vezi cum pleacă și îți pare rău. Și pe Stația Spațială Internațională se pierde oxigen. Acolo însă, oxigenul nu se aduce de pe Pământ, ci se regenerează, în general prin experimente de electroliză sau unele similare. Dar atenție, apa se aduce de pe Pământ. Ori, cine ți aduce ție apă în spațiu? Și acum puțin despre propulsia acestei nave, despre care s-a vorbit așa de mult în mass media românească. După părerea mea, propulsia este la limita science fiction-ului. Chrysalis mizează pe reactoare de fuziune cu deuteriu și heliu-3 pentru a atinge viteze de 5000 de km pe secundă, adică de 10 de ori mai mari decât cele mai puternice rachete de astăzi. Și desigur, suficient pentru a parcurge distanța de câțiva lumini la Proxima Centauri P în câteva sute de ani. Viteza este de aproximativ 1% din cea a luminii. Putem înțelege procesul de fuziune dacă privim aici. Deuteriul este un izotop al hidrogenului, cu un neutron în plus în nucleu,
iar heliu-3 este un izotop al heliului, cu un neutron mai puțin. Vedeți reacția și energiile particulelor rezultate. Aici este și viteza particulelor la acele energii, care se vede că este de mii de kilometri pe secundă. Teoretic, dacă aceste produse ale reacției sunt lăsate să iasă din camera de combustie, ele vor ieși cu viteză de mii de kilometri pe secundă, cât avem nevoie. Mai trebuie să folosim o duză magnetică, să le orientăm înspre spate, în așa fel că racheta să fie împinsă în față. Și care e problema, veți spune? Păi dacă vrei să accelerezi o rachetă la 5000 de km pe secundă, cu un combustibil ejectat ce are viteza de 5000 de km pe secundă, combustibilul trebuie să fie jumătate din masa rachetei. Îl arunci în spate și ai impuls pentru jumătatea rămasă. Viteza de ejecție va fi în acest caz egală cu viteza pe care o primești. Desigur, odată ajuns la destinație, trebuie să decelerezi. Ori asta înseamnă altă jumătate din navă, din ceea ce a mai rămas, dedicată combustibilului. Deci, zona locuibilă este cam un sfert din masa inițială a navei, ca ordin de mărime. Ai jumătate. Oricum, miliarde de tone de combustibil după calculele celor care au propus acest proiect. Și care e realitatea? Păi realitatea e că nu avem fuziune controlată nici măcar pentru centralele noastre electrice. Duze magnetice capabile să colimeze particule de energie de megaelectronvolt nu există. Deuteriu se găsește într-adevăr în mare, dar heliu-3 este practic inexistent pe Pământ. Pe Pământ există doar câteva zeci de tone recuperabile, în timp ce Chrysalis ar avea nevoie de miliarde de tone. Bine, oamenii vorbesc că vom extrage acest heliu-3 din giganții gazoși în sistemul nostru solar. Extracția din giganții gazoși, cum este Jupiter, rămâne, după părerea mea, science fiction. Ca să nu mai zic că energia obținută din fuziunea acestor miliarde de tone de deuteriu și heliu-3, necesară să propulseze nava, ar fi echivalentul consumului total al umanității timp de 1.000.000 de ani, adică o risipă de energie. Structura internă e gândită ca o păpușă matrioșcă, straturi concentrice care se rotesc, agricultură, parcuri, școli, locuințe printate și așa mai departe. Zonele ar fi iluminate de LED-uri. Dar hei, LED-urile rezistă doar câțiva ani, asta știm cu toții. Dacă nu mai ai rezervă de becuri, de LED-uri, ai nevoie de fabrici de LED-uri. Dar fabrici de semiconductori, microchipuri, telefoane mobile, medicamente și tot ceea ce se strică. E greu de imaginat de câte lucruri ai nevoie atunci când ești așa de departe. Asta scoate în evidență un punct. Civilizația noastră există datorită unei rețele globale de producție. Stația Spațială Internațională abia supraviețuiește câteva luni fără aprovizionare. Cum ar putea Chrysalis ăsta să se descurce singură timp de secole? Un element spectaculos și poate chiar frumos al acestei nave este Cosmos-Dom, adică o cupolă de sticlă înaltă de vreo 130 de metri pentru observarea stelelor. Atenție însă, ea ar fi montată în spatele navei, să se vadă locul de unde am plecat. Soarele, adică oamenii să-și aducă aminte de unde am plecat, de pe pământ, de acolo. Dar în aceeași direcție va fi și jetul motorului navei. Acum, sincer, nu știu cât de mult se va vedea în spate. Nava ar avea și gravitația artificială. Ea ar fi obținută prin rotație. Dar atenție, asta nu este identică cu gravitația terestră. Pentru că dacă stai pe un obiect care se rotește, vei avea forță Coriolis și vei avea și efecte asupra urechii interne. Și asta pe termen lung pot afecta sănătatea. În plus, sistemul ecologic e gândit în buclă închisă. Veni să recicleze apa în rachetă, aerul și nutrienții, tot ceea ce trebuie. Ăsta însă nu a funcționat niciodată la scară mare. Proiectul Biosfera 2 din Arizona din anii 90, unde au încercat ei să facă acolo un ecosistem închis, a eșuat în mai puțin de 2 ani. A crede că biosfera pe această navă va funcționa impecabil timp de 400 de ani este, cred eu, o provocare uriașă. Să vorbesc eufemist. Iar societatea pe navă, planul prevede ca primele generații să fie antrenate în baze izolate din Antarctica timp de 70-80 de ani.
dar Antarctica are rute de evacuare și aprovizionare. În spațiu nu există nicio cale de ieșire. Mai mult, stau eu și mă gândesc, pe Pământ avem războaie și revoluții și asta chiar cu resurse foarte multe. Cum ar putea un grup mic să rămână stabil și unit timp de secole, fără resurse altele decât ceea ce este navă, închiși într-un cilindru metalic? Și mai grav, ce drept avem să condamnăm generații întregi, încă nenăscute, la o astfel de soartă? Poate că ei nu vor consimți. În final, personal, Chrysalis este un proiect pentru studenți. Adică, domnule, cine are o idee frumoasă să facem o navă și acest proiect a câștigat. A câștigat pe bun de dreptate, pentru că pentru un proiect studențesc a fost destul de bun. Eu nu cred însă că Chrysalis ăsta este în realitate o adevărată foaie de parcurs, ci mai mult o mică fantezie studențească. Subestimează pericolele planetei Proxima B, presupune tehnologii care nu există, mizează pe combustibil inaccesibil, Heliu-3 de pe Jupiter, ignoră imposibilitatea de a reproduce o civilizație globală într-o singură navă și trece cu vederea realitățile psihologice ale izolării oamenilor pe termen lung. Viziunea asta e spectaculoasă, ideea studențească e faină, dar nu mi se pare realistă. De fapt, mi se pare chiar înșelătoare. Cred că dacă acest proiect scoate ceva la suprafață, este cât de mult suntem noi interconectați aici pe Pământ. Avem cu adevărat o civilizație globală, depindem unii de alții, că suntem în China, România sau America și trăim pe o planetă în care ne-am adaptat. Eu zic să apreciem asta. Dragi prieteni, acesta a fost videoul de astăzi. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Scrieți în comentarii ce subiecte asemănătoare vă doriți. Dați like și share dacă v-a plăcut. Mă ajută. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Numai de bine. La revedere!